Bună ziua toată lumea, bine vă regăsesc la un episod de Mai Mortal văzut Kombat și haideți să jucăm. cu 7000 damage. Păi, la level 30 nu prea ar avea cum 7000 de damage, fiindcă eu am o carte Când toți... vii în parc? Când vii în parc? Nu știu. De ce? Să-ți arăt, să nu zici că mint sau ceva. Dar instalează-ți Mobizer și fă-mi poză, că nu-i așa de greu. Ah, ok. Filmez. L-are Kenji. Mai bun ca a meu. Bă, vezi că Kenji... Da, dar poate l-are poate l-are de evoluție în Pikensi de Silver, de are atâta. 3 care am Evolution 3. Are acolo 3 bari. Ah, păi așa zi. Nu știu că trebuie să aibă și Evolution. Eu habar n-am ce Evolution, tu îmi spui mie de Evolution. Păi dacă îți pică o carte de 2 ori, ți-o faci de evoluție 1. Dacă îți mai pică o dată, evoluție 2. Dacă îți mai pică încă o dată, evoluție 3. Și tot așa. Bă, aproape îl bat pe fratele lui Kenji și l-am bătut Scorpion fățoleac treaba. Eu i-am bătut iarăși pe... Bă, Andrew, eu i-am bătut iarăși pe toți cu Goro, dacă mă crezi. Eu i-am bătut pe toți cu Kenji. Eu cu Goro pe toți. Runda 6 din... Îmi place prea mult Kenji cu Termo. Mie Termo de Diamond îmi place foarte mult. Cred că e cea mai bună carte. Ne, dă ăsta Goro de Diamond are mai multe vieți ca el. Eu m-am luptat cu Termo de Diamond, dar la level 20 ceva are 14.000 de vieți, parcă nu mai știu. Ok, lităm cât un pic ăsta. Confirm că mai avem încă 2 lupte proștilor. Și mergem... Bă, Cosmin, i-am bătut pe toți numai cu Goro din nou. Eu îi bat pe toți acum cu Termo. Și am trecut turnul ăsta. Eu sunt la penultimul turn până la boss. Eu mai am, știu și eu mai am 2, ăsta și încă unul. Tu ești la... 4. Tu ești la ăsta, la lumea 4 sau a 3-a? A 4. Ești ca mine. Nu, tu nu ești la 5-a? Nu, acum 3. Ah, atunci ne batem amândoi cu același boss. E bine. Știi care e bossul, nu? Ce? Bandru, mai pe scurt, ne-a enervat pe noi doi, nenea crescător de viață. Dacă știi la ce mă refer. I-am bătut pe toți iarăși numai cu Goro. Presimt că nu o să fie așa de greu să-l bat pe ăla, fiindcă cu Goro îi bat pe toți și de-abia că reușesc să-mi scadă... Eu îl bag pe Raiden și pe cealaltă, că nu vreau să mă enerveze la prea mult. Ăla e ăla care ne-a enervat pe noi și-și creștea viața, iar și-o băga, iar ne dădea foc, iar și creștea viața, dacă mă știi la ce carte mă refer. Da, știu foarte bine. Sonia, ești moartă. Ai câștigat. Ok, mai îmi trebuie încă meciul ăsta și gata, trec la penultimul.
Comando că nu fi cu minte. Cu vă bat pe toți iar numai cu Goro. Te-am bătut cu Goro, te-am bătut și pe tine cu Goro. Știu, asta mi se pare și mie. Mamă, deci ăștia dau un Goro și pe Goro de-abia că l-afectează. Gata, am bătut pe toți trei iar numai cu Goro. Bă, efectiv, ăștia îmi dau mie câte 106 la combo. Știu, De-a mi-a scăzut 3 HP. ăștia, știu, așa îmi dau și la mei, la mine. Îi dau un chetroi în cap, liber, minus 661. Eu când îmi bag ultimata aia mare, le dau peste 10.000 damage. Stai că zic imediat că dau eu. Când îmi bag ultimata aia mare. Eu am ultimata aia, supremă, aia a treia, dar nu reușesc să o bag. Că... Mi l-a omorât pe termo. Păi să vezi ce-ți dau eu că mi l-ai omorât pe termo. Nu, Kenzie, fii cu minte. Kenji, hai vino leacă să mi-l liniștești pe Scorpion. Să nu Mamă! fie el așa șmecher. Gata, l-am omorât pe Kenzie, Johnny King. Johnny King! Te-am bătut Gata, am cu trecut Goro. la penultimul turn. Sunt la penultimul turn. Iar i-am bătut pe toți numai cu Goro, Andrew. Ai trecut și tu la penultimul turn? Care ăla până la boss? Da. Adică dacă îl treci pe ăla ajungi la boss? Da. Stai A, așa nu. să zic în ce lume sunt. 1, 2, 3, 4. Bă, știi cu cine m-a dat pe mine să mă joc? Quan Chi. Știi câte viață are la level 25, nu? Cât? Cât? 12.000. Eu să văd că... Vreau să văd că ajung și eu la runda aia. Să văd dacă chiar are 12.000. Așa. Ce? Dat așa, cred. Da. Genji mai repede. I-am bătut din nou pe toți numai cu Goro. Bă, deci ăștia îmi dau câte 200-300 în Goro și Goro nu moare. Bă, Andrew, ții mâna pe difuzor. Următorul. Bă, știi cât dau eu cu ultimata supremă a lui Scorpion? 10.000. Aia a treia?
Eu pe a treia n-apuc să o bag, frate, că ori eu mor prea repede, ori mă omor ei pe repede. Ok, gata, iar i-am bătut pe toți numai cu Goro, deci, eu cu Goro... La 2 la fight. La 2 la fight. Bandru, i-am bătut iar pe toți numai cu Goro. Eu i-am bătut pe toți cu Scorpion, care am 5.000 de el. Eu, din părerea mea, Goro și cu Tempest ăla care l-ai tu, sunt cele mai bune cărți. Și la mine la fel. Ok, penultima până la boss. Am ajuns unde ești tu. Eu sunt la 2 la fight. Eu sunt la primul fight. Păi, uite la 5 în cura aceala. E divertare. 5 în cură. Hai. N-am apucat să mă uit, încă nu știu câte vieți are momentan. Ce bun! I-am bătut iar pe toți numai cu Goro. Bandru? Andru? Ok, acum e momentul când să zic că dă ultimata supremă termo. Cât? 10.900. Văd că la toți ăștia dau 10.000 ultimatele supreme. Bă, eu îi bat în continuu pe toți numai cu Goro. Nu folosesc altă carte. Sunt la 3 la fight. Eu sunt la 2-lea. Sunt la 3-lea. Și bat pe toți numai cu termor. Eu nu bag nicio carte. Nu-l bag pe Ermac, nu-l bat pe nimeni, doar pe Goro. Nu-l schimb deloc pe Goro. Bă, mă râd, dar știi ce fac eu? Intrăm la bossul handicapat. Mă duc la bossul handicapat. Mi-l bag pe Raiden, ăla cu fulgerii roșii și jedă. Aia cu ochii roșii. Ăla îl știu, e foarte bun. Bandru! Iar i-am bătut pe toți numai cu Goro, sunt la 3-lea fight. Level 27. Și level 31 pe Goro. Andru, ții mâna pe difuzor din nou. E lovit tu acum să-mi strigi mie Feng Shui-ul. Ești dă-te drept reptil împuțitul. Și tu ești la reptile? Ești dă-te drept. Da. Și eu o bat pe reptilă. Ești după. O te aruncă în ocean. E venit tu repede să-mi strângi mie Feng Shui-ul. Nu ți rușine. Ți-a dus scorpionul tău. A dus de acasă. Am bătut pe Johnny King, m-a lupt cu Scorpion acum. Acum eu am bătut pe Scorpion și pe reptilă și acum îl bat și pe Johnny. L-am bătut pe Scorpion. Stai, nu l-am bătut, sau? Bă, Eu scur a murit, am bătut. Ok, mă lupt cu reptile acum. I-am bătut pe toți numai cu ăsta, cu Scorpion. Sunt la 4 la fight. Am bătut în el. Eu l-am bătut pe reptile. Și l-am
l-am bătut și pe Scorpion. Da, de acum ai bat pe toți numai cu Goro, e clară treaba. Sunt la 4-lea fight. Andrei ține mâna pe difuzor. Kenji vine la să liniștește pe Sony. Mă enervează când îi văd fața ei adusă din păpușoi. Și eu mă bat cu ea numai că eu Din acum păcate, mă bat cu arcașul. care o față din păpușoi. Ești de te dracu. Mă lupt cu Sub-Zero Mă albă și acum. pe Kenji în cura asta. Eu mă bat acum și- cu Sub-Zero. Ăla de așa silver. Și acum alba și pe Sub-Zero. Că l-am bătut și pe primul și pe al doilea și acum alba și pe Sub-Zero. Eu mă bat cu Kung Jin, l-am bătut pe Kung Jin. Un jin l-am bătut de mult. Sub-Zero, tot trec acasă cu fața ta din păpușoi. L-am bătut și pe Sub-Zero, mă bat cu Sonia acum, care văd că dă destul de mult cel damage. M-a bătut Sonia. Nu, mi l-a bătut pe Goro. Gata, am omorât-o cu Ermac. Până acum Tormor, Eu sunt la asta 5-lea fight. Tu? tu poți să-i dai lui Kenji. Am batut-o pe Devora, acum mă lupt cu Scorpion. Am bătut de vor acum. Da. Am bătut și pe Scorpion. M-a bătut Kenzie și l-am bătut cu ăsta pe Kenzie. Ești la 6-lea fight, Da, tu? tot la 5-a, o bat pe Devora repede. I-am luat pe Scorpion. Eu sunt la 6-lea. Johnny Kane. Mamă, câtă viață are Johnny. Ei, n-are foarte mult. Dar cel mai mare level pe caractere este 47, parcă, nu? Așa mort la plimbare. Johnny Cage. Nu, nu-ți băga ultima ta aia, nu! Acum am mai mers la așa să le fac. Știu, termo, știu că putem... L-am bătut pe Johnny Cage cu ăsta, cu Goro. Am bătut și pe Jesse Cage cu Goro. Acum o bat și eu pe Jesse King. Bă, Mariu, când ajungi la boss, nu știi și pe mine să stai Ok. Nu te cred, i-am bătut pe toți numai cu Goro și mi-a mai rămas, cred că mai puțin de 200 viață pe Goro și am bătut-o pe Sonia cu viață full. Deci nu te cred, sunt prea bun cu Goro. Ok, am terminat turnul. Ajung la boss.
Acum Devora, cred că cu ea trebuie să mă lupt cu boss. Ei cartea special pentru boss, nu? Ia. Parcă așa mi-am amintesc. Nu, Kenzie de Gold. Kenzie ăsta de Gold l-am avut. Care mi-l dă acum, dar l-am avut. Age Rage. Ok. Bătută. Imediat cu bat. Cu Johnny Cage față de Feng Veniți să-mi strângi mie Feng Shui. Nu te știu că te bat. Ok, acum îl băgăm pe... bossul! Bossulică! Ai ajuns la boss? Trebuie să fac... O să mai faci tu, nu tu? Și eu aproape îl termin. Hai da! Am bătut fight. I-am bătut pe toți la fight cu unul. Doar cu Goro sau fără? Nu, doar cu Goro. Bă, da, mai nervează, bă, tu te bați cu Kenji, băi. Tu nu știi cu cine te bați, bă, înseamnă că-ți dă Kenji dezruptă. Cine a dat bă, am doi Kenji. Știu, l-ai și pe ăla Bă, de gold. Mario. Știu, l-ai și pe ăla de gold. Bă, eu îl vreau pe Termo. Ah, păi ți l-o schimb. Dacă l-ai pus primul pe termă, ți l-o schimbat. Ca să ți-l recuperezi. Ca să-l recuperezi, trebuie să iei de la... Ca să-l recuperezi, mi se pare că trebuie să iei de la început și penultimul turn. Vreau să bat tot ăsta ca să mi-l vin pe frumosul meu Termo de la început. Da, trebuie să bați din nou penultimul turn până la boss. Du-te, drac. Bă, și Termo era cea mai bună carte. Nu, dar o mai ai, dar nu poți folosi la boss. Am bătut și fight 2-ul. Bă, mă așteptă-mă și pe mine, te rog. Ok, te aștept. Bun, și cam pentru azi, mulțumesc că m-ați urmărit și la revedere.